Chiar dacă nu ești familiar cu filozoful din secolul al XVIII-lea, probabil că ești familiarizat cu unele dintre lucrurile pe care le-a inspirat. În scrierile sale, Kant a căutat un viitor în care pacea mondială să fie realizată sub un guvern global. Acest lucru a servit în principal ca sursă de inspirație pentru Organizația Națiunilor Unite. A fost de asemenea un susținător timpuriu al ideii că fiecare ființă umană are o demnitate inerentă care merită respect. Și dacă acestea nu ar fi fost suficient de cool, el a fost chiar și un adept timpuriu al drepturilor animalelor. Kant avea o formulă relativ simplă pentru omenire și care sugerează să renunțăm la speranță. Formula lui afirmă: acționează astfel încât să folosești umanitatea, fie în propria persoană, fie în persoana oricărui altul, întotdeauna în același timp ca un scop, niciodată doar ca un mijloc. Ce înseamnă asta este că nu ar trebui să te comporți în moduri tranzacționale. Așadar, nu fii amabil cu partenerul tău în speranța că vei obține ceva în schimb. Fii amabil doar pentru că este lucru corect de făcut. La fel, nu decide să nu furi pentru că te va ajuta să intri în rai. În schimb, decide să nu furi pentru că furtul este o acțiune reprobabilă. Da, Kant spune practic, nu fi un tâmpit. Formula lui Kant pentru umanitate se potrivește perfect cu Amor Fati a lui Nietzsche, deoarece ne cere să nu facem lucruri doar în speranța că comportamentul nostru va duce la un rezultat favorabil. Fiecare acțiune ar trebui să fie un scop în sine, fără așteptarea de a primi ceva în schimb. Cu alte cuvinte, Kant ne explică cum să fim adulți. În copilărie, suntem preocupați de plăcere și de a face ceea ce ne face bine. Apoi, în adolescență, începem să dezvoltăm principii. Acestea oferă o motivație mai personală pentru acțiunile noastre, iar noi începem să cântărim dorința de plăcere în raport cu aceste principii. În viața adultă, aceste principii ar trebui să devină motivatorul principal al comportamentelor noastre. Așadar, în timp ce un adolescent poate crede că nu voi fura pentru că voi fi prins, un adult ar trebui să recunoască că furtul este greșit în principiu. Adulții acceptă și că deși unele lucruri pot fi dificile, inconfortabile sau chiar dureroase, este necesar să le facem oricum atunci când sunt lucrurile corecte de făcut. Democrația este cea mai proastă formă de guvernare, cu excepția tuturor celorlalte. Cu toate acestea, democrația este încă cel mai bun sistem, deoarece recunoaște atât natura coruptibilă a politicii, cât și permite existența altor credințe sociale și ideologice în cadrul său. Dar speranța și urmărirea fericirii nu sunt cu adevărat compatibile cu democrația. Urmărirea fericirii înseamnă în esență evitarea durerii și a disconfortului. Nu este niciodată să facem față dificultăților vieții, cum ar fi oamenii cu opinii diferite. Dar dacă nu ne confruntăm niciodată cu adversitățile fiecăruia, nu avem șansa de a ne dezvolta virtuțile onestității, a curajului și a umilității în noi înșine. Și pentru ca democrația să prospere, avem nevoie de aceste virtuți. Ele ne ajută să recunoaștem și să acceptăm munca grea și punctele de vedere diverse de care democrația are nevoie. Oamenii sunt tot mai puțin dispuși să accepte disconfortul cauzat de opinii opuse în zilele noastre. Iar acest lucru înseamnă probleme pentru democrație. O mare parte a problemei, așa cum au observat filozofii precum Nietzsche, este motivația noastră egoistă de a căuta fericirea. Acest lucru face ca ființele umane să fie nepotrivite pentru democrație, deoarece tinde să fie mai puternică decât toleranța noastră față de opinii divergente. Poate chiar ne face să credem că propriile noastre opinii și fericire sunt mai importante decât democrația însăși. Când oamenii care gândesc în acest fel se adună împreună, se formează grupuri extremiste. Și atunci când aceste grupuri reușesc să distrugă democrația, se va instaura tirania. Poate cel mai sensibil motiv de a renunța la urmărirea fericirii este că este un exercițiu zadarnic. În primul rând, studiile arată că, deși am putea simți o creștere a fericirii atunci când viața ia o turnură în bine, ne întoarcem rapid la nivelul nostru normal de stare de spirit. Și chiar dacă, ipotetic, am putea elimina toate lucrurile neplăcute din viața noastră,
nu ne-am oprit să vedem problemele. Am devenit doar mai sensibili la lucruri mai mici care nu ne-au deranjat înainte. Acest fenomen este cunoscut sub numele de efectul punctului albastru, care a fost descoperit printr-o serie de studii în care participanților li s-a cerut să privească un ecran și să indice când văd anumite lucruri, cum ar fi puncte albastre sau expresii amenințătoare ale unor persoane. Pe măsură ce numărul de puncte albastre și expresii amenințătoare scădea, oamenii nu încetau să le vadă. Ei doar mutau limita pentru ceea ce se califica ca fiind albastru sau amenințător și se convingeau că aceste lucruri încă apăreau. Când luăm în considerare motivele nivelurilor ridicate de anxietate și depresie din zilele noastre, nu ar trebui să ignorăm doi factori majori: publicitatea și tipul de divertisment disimulat în inovație. Influența publicității asupra stării noastre de spirit s-a schimbat semnificativ în anii 1920, când, pentru prima dată, publicitarii au început să vizeze creierul emoțional în loc de creierul logic. În trecut, reclamele descriau cât de eficient era un produs sau evidențiau un ingredient special. Dar la sfârșitul anilor 1920, produsele au început să fie promovate în moduri în care exploatau punctul dureros sau nesiguranța unei persoane. Întrebarea nu mai era cum îi putem convinge să cumpere produsul nostru, ci cum îi putem convinge că produsul nostru îi va face să se simtă mai bine în legătură cu ei înșiși. Această schimbare în sine este suficient de nocivă pentru psihicul uman, dar există și o altă schimbare care poate avea efecte mai profunde, aceea în care inovația se transformă în distracție. În întreaga lume, atunci când o națiune în curs de dezvoltare începe să înregistreze creștere economică, apare o perioadă de inovație. Aceasta este marcată de progrese în domeniul medicinei și de o creștere a locurilor de muncă disponibile, iar oamenii devin în general mai fericiți în acest timp. Dar odată ce o națiune ajunge la nivelul țărilor dezvoltate, nivelurile de fericire au tendința să se stabilizeze și chiar să scadă, în timp ce nivelurile de depresie și anxietate cresc. Acest lucru se datorează faptului că inovația se transformă în distracție. Publicitarii încep să profite de nesiguranțele consumatorilor și să le vândă lucruri de care nu au neapărat nevoie. Afacerile se complac să spună că oferă oamenilor ceea ce ei vor. În Statele Unite, faptul că supermarketurile au o gamă mare de cereale pentru micul dejun este considerat un semn al cât de multă libertate există. Iar mai multă libertate ar trebui să însemne mai multă fericire, nu-i așa? Dar de multe ori, atunci când ai mai multe opțiuni, de fapt ai mai multe divertismente, iar acest lucru poate duce la mai puțină libertate. Cu abundența de distrageri pe care le avem acum, suntem obsedați de utilizarea tehnologiei pentru a face lucrurile mai ușoare. Dar dezvoltăm și noi comportamente compulsive în felul în care folosim tehnologia, ceea ce diminuează libertatea noastră. Adevărata libertate vine de la reducerea lucrurilor din viața ta, cum ar fi atunci când ștergi un cont de social media pentru a-ți elibera timpul și atenția. Atunci când starea ta de bine devine dependentă de distracții, de confort și de tehnologii inutile, te îndepărtezi de libertate. Un lucru neobișnuit s-a întâmplat în 2018. Google a venit la o competiție de șah cu programul său de inteligență artificială AlphaZero. Campionul de atunci era Stockfish, un program open source de șah care le dădea bătăi de cap tuturor timp de 4 ani. Pe hârtie, Stockfish era favorit, deoarece putea analiza 70 de milioane de poziții pe secundă, în timp ce AlphaZero avea capacitatea de numai 8000. Și înainte de dimineața evenimentului, AlphaZero nu jucase niciodată un joc de șah. Totuși, a luat competiția prin surprindere, ajungând la o remiză într-o 100 de meciuri cu Stockfish. Dar asta nu e tot. În aceeași zi, AlphaZero a jucat și Shogi, o versiune japoneză a șahului, pentru prima dată. Și a distrus Elmo, programul care era campion la acel joc, câștigând 90 dintre 100 de meciuri.
Inteligența artificială în mod clar este incredibilă, iar algoritmul și-a extins deja domeniul de aplicare în multe aspecte ale vieții noastre de zi cu zi. Din punct de vedere al autorului, cel mai bine ar fi să ne aplecăm în fața inteligenței artificiale și să lăsăm să conducă lucrurile așa cum consideră potrivit. Sigur, unele persoane inteligente, cum ar fi inventatorul Elon Musk, sugerează că inteligența artificială prezintă o amenințare serioasă, dar ar putea fi și cel mai bun lucru care ni s-a întâmplat vreodată. Ființele umane nu sunt la fel de logice ca algoritmii. Suntem contradicții umane, ineficiente, care nu au sens. Am creat lucruri precum războiul chimic, violența domestică și spălarea banilor. Și asta doar câteva din păcatele noastre. În general, tindem să ne autodesconsiderăm și să ne autodistrugem. Cât de mult mai rău vor fi algoritmii de inteligență artificială? Care sunt șansele ca inteligența artificială să observe că în prezent sunt în desfășurare 5 genociduri și să găsească o modalitate mai bună de a conduce planeta? Poate inteligența artificială va convinge oamenii că putem trata lumea din jurul nostru mult mai bine și totuși să fim foarte prosperi. Poate va fi ceea ce în cele din urmă ajută oamenii să atingă o lume post-speranță și să vadă dincolo de bine și rău, pentru a găsi ceva mai mare care să pună în sfârșit capăt războiului ideologic și religios. Deși mulți dintre noi depindem de speranță pentru a trece prin momente dificile, realitatea este că speranța poate fi cauza majorității anxietății și depresiei noastre. Speranța de a fi mai fericit este un joc pierdut, deoarece cu cât întâmpinăm mai puține dificultăți, cu atât devenim mai sensibili la probleme mai mici. În loc să facem din fericire, confort și comoditate valorile noastre principale, ar trebui să acceptăm că viața este dificilă și să ne concentrăm asupra devenirii unor ființe umane mai virtuoase, care acceptă adversitățile și fac față provocărilor vieții. Adoptă adevărurile inconfortabile ale vieții prin meditație. Meditația constă în lăsarea gândurilor, în special a celor întunecate, să se ridice, să le recunoști și apoi să le lași să plece. Ca atare, este o unealtă excelentă pentru a aborda adevărurile inconfortabile ale vieții. Prin meditație poți deveni mai confortabil cu faptul că durerea este inevitabilă și poți învăța să înțelegi că suferința nu trebuie să fie.